Medalie de bronz pentru Larisa Iordache la Cairo. Gimnasta a obținut locul al treilea în proba de paralele la Cupa Mondială, iar astăzi va concura și în proba la bârnă. Competiția de la Cairo este ultima verificare pentru sportivă înainte de participarea la Jocurile Olimpice de la Tokyo. Larisa Iordache are din ce în ce mai multe motive să spere la o evoluție frumoasă la Jocurile Olimpice de la Tokyo din acest an. Gimnasta a reușit să cucerească medalia de bronz în proba de paralele la Cupa Challenge de la Cairo. În finală, Larisa a fost depășită de două sportive din Ucraina și Ungaria. Astăzi urmează încă o încercare pentru Larisa Iordache în finala de la bârnă, aparatul preferat al sportivei. Maria Holbură este și ea prezentă în competiție, dar ca rezervă. Și Marian Drăgulescu ar fi trebuit să participe la Cupa Challenge, dar din păcate gimnastul a suferit o accidentare chiar înaintea calificărilor la sărituri și a fost nevoit să se retragă din concurs. Îl vom avea în schimb pe Andrei Muntean, în finala de astăzi de la paralele. Larisa Iordache, Maria Holbură și Marian Drăgulescu sunt calificați la Jocurile Olimpice de la Tokyo, iar competiția de la Cairo este ultimul lor concurs înaintea plecării în Japonia.